Furnalele 1 și 2 au fost oprite după privatizarea combinatului de la Galați din cauza tehnologiei depășite și a producției scăzute. Furnalul 4 a fost oprit în urmă cu un an după expirarea termenului de funcționare, iar furnalul 6 și-a încetat activitatea prin anii 90, în urma unei avarii. ArcelorMittal Galați a încheiat cu succes operațiunile de demolare la furnalul numărul 1. Acest echipament a fost pornit în 1968 și a servit timp de 37 de ani. În acest moment, acest echipament nu mai face parte din amprenta industrială a combinatului, din cauza nivelului tehnologic este extrem de scăzut, a impactului de mediu și a costurilor foarte mari de exploatare. În combinatul gălățean mai sunt funcționale doar 2 furnale. În acest moment, numai furnalul 5, recent modernizat, produce aproximativ 4600 de tone de fontă pe zi, capacitatea lui fiind de 2 milioane de tone de fontă lichidă pe an. Este mai mult decât suficient. În acest an vom avea o producție de 1,7 milioane. De asemenea, în stand-by se află furnalul numărul 3, care este recent reparat și care ar putea fi repornit imediat ce piața o va cere. În ceea ce privește oțelăriile, oțelăria 2 a fost oprită înainte de privatizare și a fost demolată, locul ei fiind luat de o gospodărie de fier vechi, iar oțelăria 3 a fost oprită încă din 2008. Singura funcțională este oțelăria 1, care asigură necesarul pentru funcționarea combinatului la actualii parametri. Administrația combinatului a anunțat că metalul rezultat în urma demolării furnalului 1 și a oțelăriei 2 va fi folosit ca materie primă în fabricarea oțelului, ceea ce va contribui la reducerea costurilor de producție. Demolarea furnalului 1 a fost realizată de o firmă specializată din București.